Ora 9:50, Garda de Onoare face ultimele pregătiri pentru a-l saluta pe președintele român. În pragul președinției, Vladimir Voronin își așteaptă și el oaspetele Fulger. Afară, oamenii încep să se adune ca la spectacol. În câteva minute, apare și Băsescu, numai că în loc să se îndrepte spre Voronin, o ia spre mulțime. Să aveți un an bun! Suntem români și noi, domnul Băsescu! În tot acest timp, președintele moldovean a privit pe geam spectacolul de afară. În cele din urmă, Traian Băsescu vine și la președinție. Primul salut, să aveți un an bun! Domnul președinte, să ai un an bun, domnul președinte! Voronin nu ascunde că vizita lui Băsescu îi poartă noroc. Vizita dumneavoastră a fost foarte benefică, pentru că noi toți atunci împreună am câștigat. De ce? Eu sper că și acum vizita dumneavoastră o să permite să câștigăm și mai mult. Cei doi președinți s-au retras apoi în bibliotecă, unde au discutat în particular mai bine de o oră. Tema discuției este însă anunțată din start. Să vedem inclusiv cu problema vizelor. Da. Cum le rezolvăm, da. Vedeți, câteodată niște probleme tehnice, par tehnice, dar ele pe urmă au să prefacă în proporții mai serioase decât tehnice. La ieșirea la presă, întrebările sunt interzise. Mai întâi, cei doi președinți se felicită reciproc, fie pentru noul an, fie pentru intrarea în Uniunea Europeană, după care trec la discursuri. Ambii au ales mai întâi varianta conflictului transnistrean, căzând de acord că Kosovo poate servi un exemplu dacă va fi rezolvat amiabil. Vestea cea mare a fost anunțată însă de Voronin. Vizele românești se vor obține mai ușor. Situația nu este normală. Situația trebuie deblocată și imediat trebuie hotărât problemele care nu permit ca să fie deblocată situația. De aceea am hotărât că în regim temporar, urgent, se deschid două birouri consulare în Bălți și în Cahul, care până la, după ce se rezolvă problema, o să activeze în aceste localități. Vă mulțumesc mult, domnule președinte. Sper ca și Ministerul de Externe din România să se miște foarte repede și în câteva zile, într-o săptămână, 10 zile, să avem personalul necesar la Cahul și la Bălți, pentru ca problemele consulare să fie mai ușor și mai rapid rezolvate. În cele din urmă, fiecare își alege câte o temă aparte. Voronin preferă să revină la subiectul acordului politic dintre România și Moldova. Eu cred că în timp apropiat acest acord o să fie elaborat. Nu numai că elaborat, de fapt schițele lui deja sunt elaborate, o să fie semnat. Referitor la acordul de frontieră, noi avem acordul de frontieră, suntem succesorii și România în primul rând și noi moldovenii suntem succesorii frontierii Uniunii Sovietice. Modificări pe această frontieră n-au fost, rămâne numai să consultăm juriștii, să consultăm specialiștii, cadrul cum să confirmăm această succesiune pe frontiera noastră moldo-română. Replica oaspetului român nu întârzie însă. Nu neapărat desemnarea frontierilor. România are frontiere desemnate din 1947, după încheierea celui de-al doilea război mondial, prin tratatul de la Paris, ci modul cum se face trecerea frontierei. Și din acest punct de vedere va trebui să lucrăm foarte mult. Traian Băsescu alege însă tema cetățeniei române, încercând într-o oarecare măsură să facă ordine în zvonurile apărute până acum la Chișinău. În momentul de față, la autoritățile române sunt depuse 530.000 de cereri de programare pentru obținerea cetățeniei române. O cerere include adesea familii întregi sau două, trei persoane, altele sunt pentru o singură persoană. România are dificultăți în a procesa un asemenea volum de solicitări. Ce vă pot spune este ceea ce l-am informat și pe domnul președinte Voronin, că vom da prioritate studenților, absolvenților de studii superioare în România. Dar vom face modificările necesare foarte curând, punându-ne de acord cu autoritățile de la Chișinău asupra modului cum trebuie să tratăm problema cetățeniei, noua lege a cetățeniei române pe care va trebui să o elaborăm în cel mai scurt timp.
Cei doi își mai strâng încă o dată mâna și se despart, urmând ca Băsescu să plece la ambasada română. Însă și de această dată, românul se hotărăște în ultimul moment să meargă la mulțimea de peste drum. În drum spre ambasadă, coloane de trecători de-a lungul bulevardului central îl salută pe președintele român. Ajuns la ambasadă, Băsescu este așteptat de o altă mulțime. Unii chiar supărați pe el că a permis introducerea vizelor. Băsescu, trădător! Nu putem trece în România fără vize! Și aici, însă, în ultimul moment, Băsescu decide să meargă mai întâi la consulat, acolo unde se înregistrează cererile pentru viză. A mers pe jos câteva sute de metri, de la ambasadă până la consulat, unde avea să-l întâmpine cea mai numeroasă mulțime. Bine v-am găsit! Îmi pare rău că stați la coadă, dar o rezolvăm repede. Președintele român a trecut cu greu prin mulțime până a reușit să intre în consulat. A verificat mai întâi toate ghișeile, până și-a amintit că este așteptat la ambasadă. Au venit de la toate instituțiile, unde avem noi o sală să discutăm. La ambasadă. Bine. Vă mulțumesc mult pentru răbdare și scuzați-ne pentru dificultatea de a vă lua viza. Important să-mi servească frumos. Sper că vă servesc frumos pentru că la ghișei avem numai moldoveni. Sunt tot frumoasă. Trebuie să... Bună ziua, încă o dată scuze pentru dificultățile care s-au creat. O să le rezolvăm, vă promit. Bună ziua și vă așteptăm în România. La ieșirea din consulat s-a oprit pentru ultimele explicații în fața mulțimii. Oamenii însă l-au luat la întrebări până le-au dat lacrimile. În maxim 2 săptămâni rezolvăm problema pentru ca dumneavoastră să nu mai stați atât de mult și în același timp știu că sunt depuse 530.000 de cereri de cetățenie. Vă asigur că modificăm legea pentru ca cetățenia să se acorde mult mai ușor și repede. Vă mulțumesc mult! Acum le rezolvăm. Deci le rezolvăm acum. Acum. Eu am o remisiune, am înțeles. Am înțeles. Am înțeles. Vă asigur că le rezolvăm. Instituțiile statului român Basarabia nu funcționează. Nu funcționează. Sunt puține, nu funcționează. S-a întors iar la ambasadă unde era așteptat. Mulțimea încă mai era acolo. A făcut mai întâi turul ambasadei, după care s-a retras pentru discuții. După câteva zeci de minute a făcut o pauză, ieșind afară la o țigară. Abia mai târziu a ieșit definitiv din ambasadă. Ultimul în program era prânzul. După 2 ore și jumătate pline de emoții, atât la consulatul român cât și la ambasada română, cei doi președinți au retras la hotel, acolo unde au luat prânzul împreună. Imediat, președintele român Traian Băsescu a plecat la aeroport. La final, cei doi șefi de stat s-au îmbrățișat și și-au luat rămas bun. Petru Târguță, Iurie Cuțu, Vitalie Moisei pentru Cotidian.